ziua! Bună ziua! Am și eu nevoie de un amănunt floral pentru nevasta mea, să-i duc ceva frumos acasă. Sigur că da, puteți să alegeți așa o gentuță deco. Vă vine să credeți sau nu, acest domn nu va scoate niciun portofel din buzunar ca să plătească cei 35 de lei cât costă aranjamentul. Va scoate însă telefonul pe care are instalat o aplicație gratuită disponibilă atât pe Android cât și pe iOS. Îți salvezi cel puțin un card, iar după aceasta poți face plăți. Poți face plăți online sau poți să faci plăți direct în aplicație și aici avem integrate utilitățile de la mare parte de la procesatori, de la operatorii de telefonie mobilă. Poftiți banul dumneavoastră. Da, o să păstrez. Mulțumesc. Leg cu ce card vreau să plătesc. Am mai multe carduri salate, apăs cumpără. Mă mai întreabă o dată dacă sunt de acord și după aceea apăs sunt de acord. În momentul acesta iese bonul că am plătit 35 de lei produsul. Este pentru prima dată când o florărie din România aduce clienților săi o astfel de modalitate de plată. În condițiile în care din ce în ce mai mulți dintre noi avem telefonul mai aproape de noi decât propria nevastă. Și atunci, clar, este o tendință atât națională cât și internațională în a-ți ține cardurile într-un singur loc, într-un mobile wallet. Florăria nu este pe primul loc doar la capitolul tehnologie, ci și din punct de vedere al creativității. Venim cu aranjamente florale pe care încercăm să le prezentăm într-o manieră diferită, altfel. Acest gen de aranjament făcut pe platou este cu specific de Paște, este potrivit pentru acest sezon, aranjamente elegante, foarte, foarte frumoase, prin alinierea florilor și culorile pe care noi le combinăm. Magazinul oferă aranjamente speciale și pentru copii, animăluțe confecționate din flori.